Bună, numele meu este Adrian Turcu, sunt ospătar la Sergiana și astăzi am o întâlnire cu colega mea din Breasă, Mădălina, de la Crama Strunga. Bună! Ne-am întâlnit să facem o asociere între vinurile de la Crama Strunga și preparatele restaurantului nostru. E ideal și asta pentru că vinul în sine este o ființă vie care se naște, trăiește și moare. Și pentru a avea o experiență minunată când ieși la restaurant, la Sergiana, și trebuie să te bucuri de o experiență. Nu vii doar să mănânci, nu vii doar să bei. Totul trebuie să se transforme într-o experiență și tocmai pentru a avea un echilibru trebuie să încercăm să asociem câtuși de puțin corespunzător un vin cu un preparat. Într-adevăr, se zice că gusturile nu se discută sau, de fapt, mai bine zis, gusturile se discută, alegerile nu se discută. Corect, da, așa este. Și ceea ce vom vorbi noi acum nu este o regulă, ci este o recomandare, pentru că oricum, până la urmă, gustul omului decide. Da, noi avem foarte mulți clienți care ne cer recomandări, atât la mâncare cât și la vinuri și împreună cu tine, Mădălina, aș vrea să învăț cel puțin, să mai recomandăm, să-mi prezinți un pic vinurile tale ca să înțeleg mai bine, atât eu cât și colegii mei, să fac o asociere cât mai bună pentru clienții noștri care vin câteodată și nu sunt foarte lămuriți și nu cunosc poate istoria vinului, nu cunosc băutura în sine și atunci, prezentându-mi tu acest aspect, împreună cu cunoștințele mele despre preparatele restaurantului Sergiana, să facem o experiență cât mai bună în restaurant, alături de clienți, bineînțeles. Într-adevăr, asta ne dorim. Un curcubeu pe cerul gurii. Corect. Reprezint Crama Strunga și vorbim de Crama Strunga, o cramă românească, mai exact în Moldova, la 50 de kilometri de Iași și 10 kilometri de Castelul Micleușeni sau Castelul Sturza. Din comuna Strunga, comună cu o vechime foarte mare, inclusiv Podgoria viței de vie se află pe arealuri care poartă denumiri de sute de ani, dealul Pârjolita și dealul Calda, la mijlocul cărora este un superb lac. Și menționez toate aceste aspecte pentru că teroarul, însemnând nu doar pământ în franceză, ci tot ansamblul de factori care influențează vița de vie și implicit și vinul, își pun amprenta și tocmai de aceea atât lacul cât și formele de relief, soarele, că tocmai de aceea poartă și aceste denumiri pentru că sunt foarte mângâiate de soare. Mă rog, da, zona Moldovei este exact. Destul de cunoscută pentru o cramă relativ nouă. Da. Din 2017 mai exact s-a făcut crama, reconversia în vie în 2013 când s-a și terasat locul. Da. A fost o pasiune a proprietarului care proprietarul chiar foarte tânăr, în urma unei vizite la un târg de vinuri în Germania, unde a constatat că majoritatea cramelor aveau tradiție, și-a dat seama că ar trebui să pună în valoare și tradiția locului comunei Strunga. Da, zona. Cum de asemenea, primul vin care este Strunga, simplu denumit Strunga, chiar numele orașului, satului, nu? Este numele exact, da, pentru a scoate în evidență și a crea o comuniune între vechi și nou. Corect. Și dedicat istoriei oarecum, pentru că chiar pe eticheta de la Strunga avem câte o strofă diferită din poezia fiecare. Strunga, scrisă de Vasile Alexandrii, care a fost jefuit în codrii comunei Strunga. Chiar pe lângă istorie, da,
pasiunea locului și pasiunea oamenilor locului, care se zice că există o legendă, însăși pământul le-ar fi promis roade bogate oamenii locului dacă vor munci pământul an de an. Și pământul s-a ținut de cuvânt și le-a oferit niște struguri superbi din care s-au bucurat de un vin. Eu o să și desfac, o să și încep desface unul dintre vinuri. O să încep, cred că cu fetească albă. Fetească albă, da, este, exact. Cred că un pic mai soft decât avem și velierul, da, dar este un pic Eu mai zic soft. sau chiar ambele. Da? O să le desfacem ambele și degustăm. Experimentăm. Corect, o să degustăm, o să le degustăm pe ambele. Exact. O să încep, hai să începem cu velierul. Exact. Velierul, ca și denumire și restul gamelor pe care le avem, reprezintă așa niște stări, niște emoții și vinificatorul își propune așa să închidem ochii în timp ce savurăm un velier și să ne gândim că navigăm așa într-o mare de trăiri și de simțiri, simțind amintirea zilei de azi și amintirea zilei de De obicei mâine. sunt obișnuit să desfac în picioare, dar acum o să desfac din șezut. Da, de obicei sunt eu obișnuită să desfac și eu la vinurile, fel, dar să stau în fața mesei, nu jos. Exact, E o experiență, să zic așa, un pic mai ciudată. Faptul că servesc de jos sau desfac sticla de vin de jos. Miroase destul de bine. O să încep să spun ție puțin. Mulțumesc tare mult. Sunt privilegiată, de obicei eu servesc lumea. Eu sunt, îmi intru în meserie cu acest. Alături de velierul ăsta, eu am pregătit o gustare de brânzeturi. Chiar mă uitam la ele. Clasica noastră gustare de brânzeturi cu care noi începem. De fapt, nu începem cu brânzeturile. La noi, Sergiana, începem cu jumările făcute în casă de către bucătarii noștri specialiști. Acesta este un starter din partea casei și sunt renumitele jumări, pe care dacă o să dorești să le deguști, poți, dacă nu, o să încep. Că sunt fan. Dacă nu, o să începem cu starterul nostru de brânzeturi. Aici avem o porție așa pentru 2 persoane, este un platou un pic mai măricel pentru 4 persoane, dar am pregătit doar pentru noi 2 și avem 4 tipuri de brânzeturi, un caș afumat, un caș proaspăt, un burduf maturat, puțin la vin merge puțin măr, puțină nucă, să schimbăm gustul. Este starterul pe care noi îl dăm foarte, foarte mult din cauza faptului că brânzeturile sunt autentice, 100% naturale și în special turiștii noștri vin în zona noastră pentru a degusta, fiind o zonă muntoasă și având în împrejurimile Brașovului foarte multe zone cu stâne de oi și da. Așa avem sunt brânzeturi 100% autentice din zona Branului. Și merg foarte bine la noi în locație, de aceea o să te rog să guști dacă vrei. Adevărul dacă nu... că zona în sine e renumită, mai ales când mergi cu mașina, de vezi peste tot acele mici rulote cu brânză de burduf. Exact. Noi asociem foarte mult și începem masa cu o platou de brânzeturi și cu un vin alb, velier, de la Crama Strunga. Noroc. Hai să și gustăm să vedem. Miroase destul de bine. Da, este un vin tânăr, fresh, revigorant și îmi place mie să mai spun așa, de cursă lungă. Adică poți să te bucuri de el. Merge atât sec, cred că și cu apă, nu? Merge și șpriț. Acum, în funcție de timpul zilei, nu mă gândesc în funcție până la urmă, șprițul e un cocktail, da? Da, corect. Okay. Da. Este în funcție de gustul fiecăruia și cum spuneam și mai devreme când am cerut o cafea, cum eu pun zahăr în cafea, așa spune și las și oamenii să îl facă șpriț. Dar într-adevăr, plăcerea absolută să poți să te bucuri de vin și de aromele sale este să-l savurezi sec. Și neapărat apă lângă, pentru că ne trebuie hidratare. Corect, da. Se zice că primul nas, înainte de a face această aerare, îți vorbește strugurele, tipicitatea lui, da? Pentru că fiecare varietate de strugure are o anumită tipicitate. Iar după această aerare, pentru că trebuie să ajutăm vinul să ne vorbească, el e o ființă vie, da? Vorbește cu noi. Dintre cele mai complexe băuturi, nu? Exact, tocmai de aceea trebuie și servi la temperatura optimă, pentru că altfel ne lovește aciditatea și volumul alcoolic. Nu alcoolemia, că alcoolemia nu e doar poliția. Da. Și într-adevăr,
Ideal este să servim o gură de ceea ce avem din preparate și ulterior, după ce înghițim perfect de bine, da? Atunci servim vinul. Și de ce? Pentru că în momentul în care bem, vinul, dacă este, depinde, dacă asocierea o reușim din start, dar vinul trebuie să ne readucă în gust, pentru câteva secunde, aroma felului, preparatului pe care l-am servit. Și avem câteva secunde acolo încât se creează așa o fuziune atât între gustul și aroma vinului, cât și gustul și aroma preparatului. Da, cred că din cauza asta și bucătarii noștri, când au ales să pună brânzeturile pe un platou, sau am făcut o asociere cu vinul alb și am zis, domne, hai să punem câteva tipuri de brânzeturi, pentru că știm de foarte mult timp că brânzeturile merg foarte bine cu un vin alb. Acum, având în vedere că avem un Sauvignon Blanc aici super fresh, cu puțin măr, cu puțin burduf, e o combinație foarte bună pentru avem și o aciditate care echilibrează foarte bine grăsimea, brânzeturilor. Da. Pentru că dacă sunt 100% naturale, ele vin în stare naturală și atunci nu sunt procesate, iar ele sunt destul de grase. Clienții noștri apreciază foarte mult brânzeturile. Este un preparat care, sincer să fiu, pe lângă celelalte platouri pe care noi le avem în restaurant, este un platou care chiar îl comandă și de acum încolo vom recomanda și vinurile de la Strunga, fiind, să zic așa, o cramă în pornire, o cramă nouă. Continuăm cu o fetească albă. O să o desfac tot la fel din poziția așezut, pentru că este o poziție destul de inconfortabilă, dar încerc să mă mișc mai repede. Așa, cu eticheta la client. De obicei eu recomand oamenilor să experimenteze. Pentru că dacă vorbim de tipicitatea strugurelui, da, și ceea ce simțim, de obicei fiecare om simte ceea ce simțim este atribuit unei amintiri. Da. Da. Degeaba poți să-i spui cuiva, știi, simți fructul dragonului și omul n-a mâncat niciodată fructul dragonului. Sau îmi place mie să mai dau un exemplu, să-i spun un film, Sauvignon Blanc, mamă, simți cea corcodușă verde pe care o mâncam eu cu sare pe cotețul de găini de la bunica mea și el în cotețul de la etajul 6 n-a servit corcodușe verzi cu sare. Corect. Tocmai de aceea recomand să încerce, da? Într-un Sauvignon simți și ardeiul acela verde în momentul ăla în care îl desfaci. Exact. Și culoarea un pic mai verzuie. Hai să povestim despre feteasca albă, care este un soi 100% românesc, nu? 100% românesc. Așa, din câte știu eu, miroase destul de bine. Te bucură, ți încântă papilele gustative. Efectiv, îți plouă în gură. Da. De ce se cheamă, care e diferența dintre cele două? Mă interesează un pic să spun, adică știu Sauvignon Blanc, spune-mi un pic despre feteasca albă, ce gust să caut în el, ce arome, ce... E parfumată, sunt flori foarte mult aici. Da. Exact. Tocmai de aceea fuzionează foarte bine cu brânzeturile și tocmai de aceea este un vin cu care poți să te joci, poți să te duci în niște preparate de pește, poți să te duci și într-un piept de pui. Deci l-aș putea recomanda și pentru un main course, pentru un fel de bază, să zic așa. Exact. Putem să jucăm un pic când alegem vinul înainte și zicem vrem să bem o fetească, putem la preparate să ne jucăm pe partea de condimente sau de garnituri. Am înțeles, deci merge să-l combini Exact. El e foarte voios, să spun așa, aciditatea e foarte bună, poți să-l duci și într-un, dacă vorbim de garnitură, și într-un piure de cartofi, da? Pentru că vine acea dulceață, da? A amidonului, care e dată de amidon, da? În momentul în care cartoful este pisat și faci o casă bună. Pregătesc și rozeul, pentru că o să vreau să recomandăm să trecem la un fel de bază. Exact. O să strâng gustarea asta, și o să aduc în față un preparat care
are o istorie la noi în restaurant și nu prea îl găsim mai nicăieri în restaurantele din Brașov. Se cheamă tocan ardelenească. Wow. Și tocana asta ardelenească cu smântână, cu sos alb, cum îi zicem noi, și cu morcov, este un preparat 100% autentic din Transilvania, din zona noastră. Vine însoțit de mămăliguță, cârnații de casă, cârnații noștri clasici de la Poiana Mărului de casă. Este un preparat pe care noi îl recomandăm turiștilor străini, în special turiștilor străini, din cauza faptului că ei vin la noi în zonă, cel puțin în zona Ardealului, să mănânce mâncare tradițional românească și în special mâncare tradițional ardelenească. De-aia are și denumirea de tocan ardelenească. Bucătarii noștri îi dau un gust foarte bun din cauza cărnaților făcuți de noi și are și ceafă în preparat, morcov, are și un gust, să zic, pic dulceag de la morcov. Recunosc că aici sunt toate legumele mele preferate, de la ceafă, cârnați. Da, cea mai bună legumă, noi avem deviza asta că cea mai bună legumă e porcul crescut de noi din fermele proprii. O să desfac rozeul tău. Chiar te rog, pentru că eu am încercat așa o asociere cu vinul alb, având și un sos alb. Dar recunosc că l-aș duce mai degrabă într-o busuioacă, pentru că vin acolo fructele roșii și aroma varietății de strugure, care chiar e tipic românească, așa, și te bucură, ți încântă gustul și cu siguranță cred că ar fi cea mai ideală asociere. Hai să începem să... De obicei pun un pic mai mult în par, dar acum facem doar o degustare, deci să nu ne ia gradele alcoolice. Exact. Hai să mirosim un pic. Da, merge exact cu tocana ardelenească despre care îți povesteam. Exact. Hai să-și bușim. Așa, o să-mi iau o căpșunică. Exact ce spuneam, mai întâi gustăm. Să știi că cărnații ăștia ai noștri fac istorie. Au un gust așa, cu condimentele care sunt în ei. Noi la Poiana Mărului avem foarte multe preparate pe care le facem acolo. Ajung la clienți în farfurie. Ei se bucură de gustul natural. Sunt afumați cu fum normal, cu fum natural, adică nu... Sunt cât mai natural, să zic așa. O să trecem ușor către felul de, să zic așa, către un fel de bază, către o tocană, să strângă astea. Merge, se asociază perfect. Putem chiar să ne jucăm și să îl asociem foarte bine și cu un Cabernet Sauvignon Rosé din gama Velier, care de asemenea este foarte echilibrat, ne mândrim cu el. Și ca și gust, îl știu și mai bine, că recunosc că e printre preferatele mele, așa. Chiar foarte bine. Și rozeul în sine este inclusiv pentru cele persoane care, de exemplu, și vara, da, îți doresc să consumi un vin roșu, dar căldura, temperatura, gradele de afară nu te ajute. E ideal să treci pe un roze, pentru că vin cu aceleași arome de fructe roșii, că până la urmă rozeul este din struguri roșii. Corect, da? Și te bucură, te încântă și nu te îngenunchează. Să știi că și tocana noastră ardelenească este un preparat pe care îl recomandăm atât pentru prânz cât și pentru cină, este destul de sățios. Exact. Să zic așa, e un preparat un pic mai ușor decât mâncarea noastră românească, care se zice că este mult mai grea. Și îl recomandăm la rozeu, care merge atât pentru prânz cât și pentru cină. Deci e un preparat cu care putem noi să jonglăm. Da, și busuioaca și Cabernet Sauvignon fac casă bună. Da, ok. O să trec în revistă următorul nostru preparat, asociat cu următorul nostru vin. Un merlot de la Strunga. O să-l desfac și pe acesta cât de repede pot. Și da, într-adevăr trebuia să-l desfacem înainte, pentru că trebuia să trebuie să se aereze un pic, da. Este o întâlnire. Noi la masă, de obicei, clienților le recomandăm de fiecare dată când desfacem vinul roșu să-l lase
5 minute să se prindă un pic de aer, Da. să prindă un pic de volum, cum îi zic eu. Sunt unii clienți care le place acesta, sunt unii clienți care sunt nerăbdători să-l guste și atunci... Tocmai de aceea ne jucăm cu el dacă nu avem timp, ne jucăm cu el în pahar. Da? Eu recomand clienților să-l învârtă un pic în pahar, de aia o să schimb și... Exact. O să schimbăm și paharele, pentru că, într-adevăr, rolul paharelor este foarte important, pentru că este vorba de casa pe care îi oferi vinului. Și vinul fiind o ființă vie, da, comparăm cu omul, și noi suntem frustrați dacă am locui în acea garsonieră magică de 11 metri pătrați de la Cluj, cu mama, cu mătușa, cu soacra, socru, copii, da? Am fi frustrați. Dacă am fi singurei, frumos, într-un duplex, așa cu piscină, doar cu jumătatea noastră, un copil la mama, un copil la soacra, automat dăm tot ce mai bun în noi. Așa și cu vinul, trebuie să-i oferim o casă bună, ca să ne ofere cei mai buni din el. Și trebuie să avem răbdare pe partea de, exact ce spuneam, de aerat, da? Tocmai pentru a învăța să vorbească. Este precum acei români plecați așa peste hotare, care se întorc după o perioadă de timp și mai uită așa vorba dulce românească, le trebuie perioadă să se acomodeze. Cum se zice la noi la România? Merlotul, îmi place în primul rând culoarea. Da, este foarte frumoasă. E superbă. Merlotul este unul dintre soiurile de vin tractor, să zic așa, la roșu și miroase. Miroase genial. Extraordinar. Avem așa 100% Merlot, tocmai de aceea corpul este fin, elegant, nu este un corp bărbătesc, da, barbar, așa să zicem. Dă tot ce e mai bun, că o să dau și eu tot ce e mai bun de aici. Eu îl duc pe ăsta chiar și la un vin de vară. Da. Un vin roșu băut vara e genial. Are și câteva piciorușe, cum le zicem are și o tușă de lemn, pentru că avem așa un 20% din Merlot este baricat, ținut la butoi de stejar franțuzesc. Și abia aștept să-l asociem. Nu știu ce tu aici, dar e apetisant. Am o surpriză pentru tine, adică o surpriză atât pentru tine cât și pentru clienți. Astăzi ai venit tu aici și îți prezint o tocană de vită Angus, denumirea ei științifică, îl cheamă ospoțul sasului, da? Deci sasul din zona noastră, zona săsească, este o tocană de vită cu legume și o prezentăm se gătește vreo 6 ore, slowly cook, o gătită cu legumele tăiate așa mai întregi, după care îl mai băgăm la cuptor și punem un aluat, facem un aluat de casă cu făină de casă, un fel de pâinică de casă, și îl prezentăm la masă așa exact în forma asta care o vezi tu acum și îl tăiem, facem un mic serviciu, să zic așa, la masă, îi tăiem capacul ăsta, care îl recomandăm clienților să îl mănânce, iar aici înăuntru avem o infuzie de usturoi cu pătrunjel proaspăt, gătit. Este o tocană cu sos roșu, cu sos de roșii de casă. Tocana este din Angus, da, diferență, Black Angus, da. Are cartofi, morcov înăuntru, ceapă, toate, după cum vezi, toate sunt tăiate bucăți așa mari. Un adevărat ospăț, să zic așa, un adevărat festin culinar. Exact. Să facem furculița perfectă ca să putem să... Mie oricum îmi plouă în gură. Da. Are cimbrișor înăuntru, are pătrunjel, are usturoiul ăsta proaspăt infuzat. Îl ținem la cuptor cam 25 de minute până se coace aluatul ăsta și îi dă o aromă, punându-i capacul ăsta de aluat. Aromele se amestecă și în momentul în care îl tăiem la masă, umplem raionul de miros. Deci în momentul în care am tăiat un ospăț din ăsta în sală, la clienți, celelalte mese se uită. Am întrebat ce e acolo? Exact. Ca și la vin. Și mâncarea, mirosul, da? Primul, cel mai important, nu? Nasul. Exact. De asta și la vin, de obicei, se zice că ceea ce îți spune nasul, da? Ceea ce îți promite în nas, trebuie să-ți ofere și în gust. Corect. Ca să nu fie neserios. Am gustat acum și are un finish destul de bun, destul de lung. Miroase destul de bine. Chiar curcubeu pe cerugurii. merge genial. Preparatul nostru este
Este un preparat pe care îl facem zilnic, îl gătim zilnic. Bucătarii noștri încep de dimineață prin a-l prepara. După cum am zis, durează undeva la vreo 4-5 ore, chiar 6 ore, în funcție dacă îl facem, dacă gătim mai mult, ca și cantitate. Și este un preparat pe care, să spun așa, îl recomandăm din prisma faptului că și arată, are un aspect comercial, să zic, un aspect plăcut la masă. Un aspect deosebit, în primul rând, nu comercial, clasic. Wow! Ne place să cum arată și surpriza dinăuntru, pentru că clienții noștri, mai ales turiștii, să zic, turiștii străini care vin la noi în locație, nu întâlnesc astfel de preparate și nu știu cum arată și se creează așa un mister. Exact. Dacă mai am câteva preparate la masă, da, cum e tocan ardelenească sau alte preparate, pe acesta îl pun ultimul pe masă, pentru că trebuie să-mi eliberez mâinile ca să-l și tai. Și în momentul în care îl pun pe masă, se uită clientul așa cu niște ochi și zice: ce să fie? Ce e înăuntru? Și zic, este surpriza care este ospoțul sasului sau tocana de vită. Îl tai și în momentul în care i-am dat capacul jos, atunci începe adevărata poveste. Avem foarte multe feedback-uri bune pe el. Carnea, gătind-o atât de multe ore și e Black Angus, este foarte fragedă. Și chiar pot să spun că chiar dacă merlou în sine este denumit mica pasăre neagră, da? E un soi francez, pot să spun că merlou de la Strunga chiar și-a luat zborul acum către înaltul cerului după în această asociere, deci e genial. Cam asta a fost discuția noastră de astăzi. Nu știu, te aștept sau poate facem un episod doar cu deserturi? Am niște deserturi. Cum să nu, mai ales că avem ceva interesant pentru deserturi și chiar doar varietăți de strugure românesc. Avem așa o tămâioasă românească și o busuiacă de bohotin în gama nori. Da, astea sunt amândouă demi-dulci. Perfect. Demi-dulci. Iar ca și denumire nori, cum spuneam, vinificatorul își dorește să îl savurezi, să te simți cu capul în nori. Și fiind de vară, niște nori de vară, să aducem vara în sufletul clienților noștri, oamenilor, indiferent de anotimp, că plouă, că iarnă, mai ales acum că vine vara. Ne așteptăm la o vară plină de clienți. Au terminat și cu postul și cu toate astea, unde a fost, să zic așa, mai liniște, lumea a mâncat mai pe vegetarian, mai pe... Uneori mă bucur că sunt oameni care țin post doar de mâncare și de vin nu. Da. Așa să știi că vinul nostru merge și cu preparatele de post. E bine că nu s-a interzis, deci nu se interzice vinul în niciun post, nu se poate bea vinul. Acum, până și Maica Tereza a spus binecuvântată fie vița de vie și femeia pe care le-a creat Dumnezeu, pentru că de ele se poate bucura atât omul sărac cât și omul bogat. Este o băutură nobilă, eu așa zic. Exact. Și de obicei recomand pentru o viață fericită mișcare zilnică minim 30 de minute pe zi. Și un par de vin roșu. Și asociat cu preparatele delicioase de la Sergiana. Mi-a părut bine că ne-am întâlnit astăzi. Vom face recomandările ca și până acum, asocierea preparatelor noastre cu vinurile de la Crama Strunga. Noi avem o colaborare destul de bună și destul de bună, deci în continuare vom merge pe aceleași linii. Eventual la mâncare mai putem să schimbăm. La vinuri nu avem ce să schimbăm, dar la mâncare putem să mai schimbăm, că mai avem putem să ne jucăm. Să știți că mai avem foarte multe preparate pe care le putem asocia. Astăzi am prezentat doar 3 din ele, dar noi avem nenumărate delicatese. Avem și vânat, avem și berbecuț, avem și angus la grătar antricot de vită și tibon. Deci sunt mai multe preparate și deserturi foarte multe. Astăzi nu le-am mai prezentat, poate într-un episod viitor. Să ne mai întâlnim și eu să mă mai bucur de preparatele de la Sergiana.
asociate cu vinurile de la Strunga. Poți să mai vii la noi în locație ca și clientă și atunci te putem surprinde cu un desert cum nu ai mâncat. Abia aștept. Îți mulțumesc foarte mult pentru vizită. Și eu îți mulțumesc pentru invitație. Și când ai drum la Brașov, cu drag. împiedică-te la fosta groapă, la restaurant Sârgena. Așa, și eu trag și piciorul și am picior bun. Îți mulțumesc și să ne vedem cu bine. Cu drag, sănătate tuturor. Mulțumim frumos să vă bucurați pentru tot. Vă așteptăm la restaurant Sârgeana, clasicul centru vechi, unul dintre cele mai renumite restaurante, dacă nu chiar cel mai renumit restaurant din Brașov și nu neapărat din Transilvania, da? Locul 2 pe țară. Vă așteptăm cu mare drag să degustați preparatele noastre și să ne bucurăm. Și să ne bucurăm, bineînțeles, de un vin roșu de la Strunga. Cu drag.